Aici un mouse Logitech contrafăcut vândut de EMAG de către Unrun Trading. Ăsta din stânga și ăsta din dreapta. Vezi? Se aprinde instant becul de senzor în momentul în care îl atingi. Cum îți dai seama că ăsta din stânga, ăsta nouț, da? Strălucește, e contrafăcut. Unul la mână. Nu se aprinde becul de senzor când îl miști. 2 la mână. Culorile lui, deci avem aici un roz ciudat, roșu, verde și albastru. Și nu se întâmplă nimic când îl miști, da? În schimb, ăsta original are roz, un roz fin, frumos, da? Un galben, alb și portocaliu. Atât. Deci, roz, galben, alb, portocaliu. Dacă te uiți în specificațiile lor, astea sunt culorile originale. Și în momentul în care te oprești din a-l mișca și îl miști, se aprinde albastru la clasic sign-ul ăla de la Logitech. Asta nu e recunoscut nici de soft. E mult mai dur. Bate troncăne ceva prin el. Pe ăsta l-am cred că de 2 ani. Îl am pe ăsta din stânga. Stânga, dacă îl pun așa, da? Și pe ăsta din dreapta. Ăsta a venit acum. E nouț. Dar senzorul lui e complet off. Nu face chestia asta când e mișcat. Nu e recunoscut de soft. Și are alte culori. Hai să le cumpărăm așa. Vezi diferențele de culori. Cum pot ei să vândă produse contrafăcute? Dacă n-ar fi cel mai mare site din România, ar zice, bă, da, e un site mic, nu știe ce face, ești EMAG. Și produsul recomandat și livrat de către EMAG e un produs, un mouse contrafăcut. A, da, și are și 2 serial numere. Un serial number îi aici în interior, e ăsta, care nu coincide deloc cu cel de pe cutie, care e ăsta.